Salutare lumea, eu sunt Costi, alături de prietenul meu. Alin, care și el filmă. Da, cu același program. Da, mulțumesc lui Costi că mi-a dat. Cu plăcere. Ok, deci suntem baricadați în... Bă, trecem cu aia, în mină că e seară și vine mobii. Ne frică de mobi. Au venit deja și noi ne-am baricadat în mină de aceea. Vino mai repede. Ce? Vino mai repede. Așa. Hai, bem o cafea? Poftim? Bem o cafea? Nu. Eu mă... Băi, mi-am uitat terminat că puncesc. Uite că nu mai plouă. Hai, du-te că eu te apăr. Dar nu se mai deschide chestul, îi lacă server, mă. Da, Ilad. S-a blocat serverul. S-a blocat. Nu! Mi s-a blocat Minecraft-ul. Mă auzi? A, te aud. Mi s-a blocat Minecraft-ul. Știu că te văd că stai pe loc. Hai, așteaptă. Scuzați-mă pentru această parte din episod, dar... Control al delete. S-a blocat tot calculatorul. Mă rog. Ia stai warp. În episodul ăsta va trebui să-l șterg. De fapt ăsta nu o să-l postez, bine? Că îmi dau restart la calculator. What? Nu dau. Așa. Da, m-a scos de pe server. Hug join. Scuzați-mă pentru partea asta. N-are hug. Așa, m-a scos de... Hai că acum vin înapoi. Gata. Eu pun niște torțe prin mine să nu ne bântuie niște zombi sau spider Ai sau... pus destule, cred. Sau- Hai că am revenit. Sau- Da, scuzați-mă pentru această parte, dar... Ați văzut că mi s-a blocat Minecraft-ul și n-am mai putut. Da, îl iertați. Ok. Deci asta vă las... Fac tavan. Bă. Vă las și channel-ul lui în descriere să vă abonați sau să-i dați un subscribe. Exact. Da, și unii cred că mă cunoașteți de mai de mult timp, ca majoritatea, sper. Da, că și-a schimbat... Mi-am schimbat channel-ul, că celălalt channel a ieșit praf. Deci, Foarte praf. Na, și celălalt mi l-a făcut tot un prieten, dar după aia am făcut niște episoade random pe la vreo 8 seara. Și... Serios, frate, pe la 8 seara? Știți cum a ieșit. Dacă faci un episod când ești obosit, degeaba îl faci. Și văd că chiar ne-au crescut copacii, nu glumă. Și văd că virgulă, chiar nimeni nu ne-a distrus casa noastră, asta e bine. Asta e foarte bine. Bine, nici n-aveau ce să distrugă. Avem niște lemne aici. Ce faci? Camera acesturilor. Eu mă duc să mai iau cobblestone. Da, și un prieten de-al nostru ne face un site. Nu un site, un de ăsta. Cum se numea? O pagină web? Nu, pagină web. Un server și o să începem o serie și pe acel server. Da, și cred că e de Techit, nu? Da, de Techit. Da, o să facem o serie de Techit pe acel server. Da, și eu în rest o să mai filmez și niște Techit. Da, chiar m-am gândit și eu să fac o serie de Techit. De single player. Știi de ce fac eu? Chiar mai bine, știu eu, am eu un server de Techit și poate facem o serie pe acel server. Și ce, vrei? Da, dar nu acum, că mai întâi să ies. Nu acum, mai întâi terminăm seria asta. Da. Și vă anunțăm că seria asta va dura... Doar 20 de episoade. Clar. Că chestia e că avem loc mult în calculator, dar ne mai plictisim și noi. Da, ne mai plictisim, jucăm și noi alte jocuri. Exact, o să vă facem și documentare cum să jucați alte jocuri. Da, și dacă vreți să lăsați comentarii cu jocuri, că noi facem serii cu plăcere. Și, da, și orice joc vreți să vedeți cu mâia, ce vreau să vă zic, da, aveam lag și eram concentrată acolo. Deci fiți atenți. Ziceți mie că am un calculator bun și... Și eu l-am foarte bun, știi, nu? Da,
și să ne apelați pe noi doi și facem orice serie vreți voi de Crysis, dacă vreți Crysis 3 mai ales, că ăla îmi place cel mai mult. Și Far Cry, că l-am. Da, chiar. Left 4 Dead. Ăla nu l-am și nu știu nici de unde să ia. Ți-l dau eu bine când mi-l fac și eu, că încă nu l-am. Sau chiar de Insel... What? Sau chiar de Insel Dead. Dead Island se numește. Mă rog, cum să numi. Acolo este un tip, hai să-l omorâm. Hai repede să-l omorâm. Hai că văd care e iteme. Are, da. Fugi după el, fugi! Fuge! Fugim ca vântul. Așa, i-am dat una. Și ai băgat un speed de zile bune. Hai, dai. Hai, că noi avem săbii, frere. Auci! Scuze. Hai, gata, e mort. Stai, n-avea nimic la el. Și-a băgat tot în ce și-a fugit. Nu avea decât o masă de lucru și o scândură de lemn de junglă. Da. No. Dar știi că o să se răzbune pe noi. Știu. Nu vreau să văd răzbunarea lui. Ei, de aici chiar n-am făcut o parte mișto a insulei cu copaci. Eu zic să nu tăiem copacii ăștia mari, zic, numai ăștia micuți care cresc bine. În sfârșit s-a făcut zi sau mie mi se pare că s-a făcut zi. S-a făcut, da. Acum e dimineață, de fapt. Da, dar tot mă întreb ce porcăria aia de acolo. O vezi, mă? Ce porcărie? Uite aia. Ce este? Ce porcărie, mă? Uite asta, mare. Arată-mi cum... Uite-te. Nu, e în partea aia la altă, uite. Și porcăria aia cu aia mov. Da. E spawn. Da? Eu nu știam. Spawn-ul credeam că arată altcumva. Haideți să mai minăm un pic. Da, și seria asta am uitat. Ce am uitat să zic? Da. O să jucăm noi doi și încă un prieten. Numai că acel prieten nu știu. Dar chiar mai este pe Skype. Nu, acel prieten, îl știți, e Eddie. Da, îl știți. Da, și o să mai punem un prieten chiar foarte, foarte bun pe nume Sebi. Cel din episodul trecut. Da, el e Eddie, ăla mai cocalar de felul lui. Sebi, mă, nu Eddie. Eddie. Lasă că o să vi-l prezint și pe Sebi. Da, chiar cine e Sebi? What? Am găsit mână părăsită. Nu, asta am făcut-o. Eu cu ăsta am făcut-o episodul trecut. Așteaptă să iau și niște turțe cu mine, că... Da. Ce căcat, nu mai văd nimic. Da, de aceea am zis că iau și turțe cu mine. Pam param pam pam param pam param Ți-ai pam. dat? Serios. Serios. Avem multe turțe. Bă, vezi că-ți dau. Nu-i voie să te bați cu prietenii tăi. Și vină după mine că nu ți-am arătat episodul trecut, nu ți-am arătat ce am găsit eu. Vii? Stai puțin. Uite, sunt aici pe casa noastră. Home. Nu pe casa asta noastră unde nici chesturile, că pe casa asta. Asta nu este casa noastră din mină. Uite, hai, uite-te, ce-am găsit. Bă, uite-te acolo, în partea aia. Am găsit aici un crafting table. Bine, episodul trecut n-ați avut cum să-l vedeți că a avut lag și în loc să vină și el aici, am găsit o mină părăsită, asta e ideea. Am găsit și două de-astea mese de lucru. Mă rog, unde-i mina părăsită? Hai, uimește-mă. Asta e. Nu-i mare, totuși. Ce? Dacă aveți servere de Minecraft, să le lăsați în comentarii, că ne-am plictisit foarte mult de serverul ăsta. Da. Și mai ales, ce vreau să vă zic. What the... Wow! Ți-am zis eu că e ceva fain. Eu nu pot băga spin că nu mai am mâncare. Eu mai am decât... Uite ce-am găsit, mă! Uite-te și pe tavan când umbli. Am găsit redstone.
este. Redstone! Diamante! Unde? Am văzut că X3-ul. Sau mi s-a părut. Da. Da, stai că aici deja am dat de bedrock și abia dacă mai vedem ceva. Dar chiar atât de repede dai de bedrock. Uite lavă. Și căun lângă lavă. Păi suntem la Q5, mamă, la Q5. Dacă mai mergem aici, acum suntem la Q4. Și imediat Q3 și Q2. Da, știți. Și cei care nu știți Minecraft. Suntem la Q1. Acum eu eram la Q1. Și vreți să învățați... What the fuck? Ce? Zombie! Hai, repede, sus. Păi nu mai știu drumul. Eu te văd, ești cu mine. Auci, m-am omorât. Hai că-mi dau home. Ai murit? Da? Acum vin după mine. Tata. Așa, am venit înapoi. Eu mă arunc chiar și în apa aia și scriu home. Ce amuzant e. Dar de ce nu-ți dai aici home? Auci! De ce mi-a dat damage? Ți-a luat, dar și data trecută, nu mai țin că ți-a luat damage. Am 8 redstone. Hai că-l pun în chest. Hai că eu îmi pun ca toate lucrurile în chest și mă duc să mă sinucid că nu mai am mâncare. Scuzați-mă de această Oarcase. sinucidere. Home. Vreau să văd și o hiruciderea ta. Sinuciderea. Sinuciderea. Mă sinucid cu tine. Sau te ajut eu să mori. Bă, nu mă bate. Mă, nu mai lovi, că vreau să mor natural. Hai acum. Stai să mor cu bătaie. Pum, dăm pum. Hai. Mai dăm. Așa, vreau să mănânc bătaie. În 2 secunde mă disperă faza asta. Gata, am venit. Ba nu, ăla nu. Mi-am dat seama că ăla nu-i spawn. Ăla e locul de unde ne dă când scriem că vrem să mergem la clasă și de astea. Știi? Da. Bine, am luat pe server, nu știu de ce. Da, iar o să nu se blocheze. Auzi? Că să dureze videoclipul? Da, m-a dat din nou afară de pe server. Scuzați pentru... Chestiile astea. Da, așa face figurii. Nu e vina noastră, e vina serverului. Da. Deci numai 8 pe server. Și să nu ziceți că am prea multe servere, că nu știu. Și pe unul aproape din partea lui. Și că a fost un prieten foarte mega extra bun și mi-a dat și mie niște lucruri foarte de ajutor. Da, pentru că eu sunt admin pe acel server și de aceea. În sfârșit. Și o să vă arătăm și serverul ăla, episod special. Da, e un tutorial, cum să zic, tutorial cu prezentare server care... Și nu uitați că unele servere s-ar putea să aibă virus. Că mi s-a întâmplat. Uite mărul meu! Era mărul meu! Furăceas de mere! Vezi că iau sabia. Ești un furăceas de mere! Nu mai da, mă! Că asta nu-i motiv să dai. Era mărul meu! Am câștigat corect! Prin spart frunze. Omoară frunzele. Hai să omorăm frunzele. Hai să batem frunzele. Hai că eu mai minez un pic că trebuie să-mi iau târnăcopul înapoi. Tu minează că eu vreau să-mi iau mărul înapoi. Eu vreau să-mi iau mărul înapoi. Din acest chest nesimțit. Eu mi-au mărul înapoi. Stau pe o frunză, sper să nu cadă frunza sau să se o filească. Da? De ce m-a dat afară? Și pe tine te-a dat afară de pe server? Da, mi-a zis Rain Timeout. Nu știu de ce. Poate că facem reclamă? Nu facem. Nu cred că nu pot vedea adminii dacă filmăm sau nu. Păi nu contează acum. Mă rog. În ce subiect de discuție vreau să intru? Da. Ăsta... M-ai lovit, mă? M-ai lovit când eram în aer.